Nu ai bani să ții tratamentul, zici că lasă, că poate iau luna care vine. Luna care vine nu poți să iei iar la fel, că sunt alte datorii mai urgente. Se face rău, după aia duci la spital. Și da, încotro. Organismul lucrează și dacă nu-i mai dai și lulea că să-l ajuți cu o pastilă cu asta, la spital, acolo tot la fel, te ține cu o pasteluță. Dacă nu ai, zici, duci și cumpără. La cumpărat. Și tot greu, foarte greu. Medicamentele sunt așa cum sunt ele scumpe, nu-ți permis să ți-l iei pe toate, cei mai puțini, ca tot să treacă așa. Din cauza banilor nu mai ajungi banii ca să-ți ieși, duci la spital. Bine că după ce ești la spital, tot îți dă o rețetă, trebuie să o cumperi și trebuie să faci tot posibil să o iei. Deși a primit o finanțare mai mică decât anul trecut, Spitalul Județean Vaslui s-a confruntat în 2012 cu o avalanșă de bolnavi. Numărul pacienților internați a depășit așteptările. Ne-am confruntat de la începutul anului și până în acest moment cu o depășire cu aproape 2000 de cazuri. Asta este o mare problemă a Spitalului Județean, întrucât noi am contractat cu 10% cazuistică mai puțină. Nu toți pacienții care se adresează spitalului sunt urgențe și trebuie internate. Ne confruntăm cu o presiune foarte mare la camerele de gardă. Spitalul Județean de Urgență Vaslui a intrat în reparații capitale, iar capacitatea sa de primire a bolnavilor este diminuată. O altă problemă a fost reducerea de paturi operate de 2 ori în decurs de doar 6 luni de către foștii miniștri ai sănătății.